Urechile dumneavoastră? Urechile! Priviți-l, trebuie să fie de 2 ori mai lungi. Iertați-mă, dar nu înțeleg. Ce importanță are asta? Are. Adică nu ai dreptul la nimic dacă ai urechile mai scurte decât trebuie. Da. Da. Cine cere? Hm? Întotdeauna există cineva care cere acest lucru. Și atunci, reputația ta s-a dus dracului. Tăticul înseamnă că a fost un vagabond, sau mămica, cum s-ar spune, nu e de rasă. Iar eu, sărmană, trebuie să stau toată viața pe din afară. Să nu te doară! Sărac, atât de frumos. Dacă nu mi-ați fi spus, n-aș fi observat. Ce? Urechile. Urechile, urechile. N-aude bine. Perfect! Atunci? Ca o instalație de radar. Nici n-am ieșit bine de la lucru, eu lucrez la aeroport, știți unde este? Ei, cum vă spuneam, nici n-am ieșit bine de la lucru și m-a și auzit. Eu simt chiar cum mă aude, ca un pudel de rasă pură. Da, în general, pudelii se spune că au auzul foarte fin. Și ceapanca mea are un auz uimitor. Noi locuim într-un bloc cu 9 etaje. La etajul 4, deasupra noastră mai sunt încă 5. La numărul 68. Nu, la 66. La 66, la 66 cunosc un candidat în doctorat. Îi pun la punct mașina Brici. Brici? N-are noroc în căsnicie. Sărac. E la a 3-a nevastă și le spune că asta e mult mai rea decât celelalte. Puța de bărbat nu-i puță de femeie. Are o în buzunare și mai are o cheie. Pentru puța de femeie are o cheie. Mi-a plăcut cântecul dumneavoastră. Spasiba. Cu plăcere. Dar nu stau la 9. Cine? Cuplul dumneavoastră. Care cuplu? Doctorandul cu... Nu, domnule, stau la 2. Înseamnă că sunt alții. La 9 știu o familie, numai soț și soție, care se ceartă în continuu. Ceapanca îi aude imediat. Imediat, dar știți cum? Da, e firesc și al meu. Pe verticală, aude până la al 9-lea, ca al dumneavoastră. Iar pe orizontală, peste 3 intrări la stânga și peste 3 intrări la dreapta. La dreapta se jură mereu. Da, groază. Nu mai bețic, domnule. Când tremură, îmi dau seama că e de dreapta. Da, și ceapanca mea are un auz foarte, foarte fin. Mă pot exprima poetic? Te rog, te rog. Ceapanca mea aude frunza căzând din pom. Hai de mine. Din toate anotimpurile, toamna este cea care ne creează cele mai mari neliniști. Noaptea dormim prost. Sărim din pătuț, ne ducem la fereastră, punem lăcuțele pe pervaz și se uită pe geam. Nu știu ce vede ea pe fereastră, dar eu mă uit la ea. O ființă și alături de ea o altă ființă. O ființă mică ce stă ca un om și se uită pe fereastră. De mirare, nu? Și nu-i da cara al meu. Îi place foarte mult să stea la fereastră. Și tot așa cum ați spus în timpul nopții. Eu cred că toți pudelii și stăpânilor au în sânge ceva poetic, nu-i așa? Nu știu. Dar sunt sigur că pudelii noștri sunt cei mai sensibili, cei mai drăguți. Ce-mi place mie nespus de mult la el este când mă privește în ochi. Mă topesc! Mai ales când stau închis pe canapea. I-am pus un fotoliu alături ca să nu stea cu mine pe canapea. M-am gândit că se va obișnui așa și pe urmă nu mai scap de el.
De la început l-am învățat pe fotoliu. Și astfel, noi doi... Despre ce vorbeam? Sunt perfect de acord cu dumneavoastră. Și pentru ceapanca mea. Nu contează cum arăt. Dacă sunt după o beție sau dacă am ieșit de sub duș. Important e că ea știe că eu o iubesc și că pentru ea aș face orice. Da, asta așa e. Sunteți de acord? Foarte de acord! Și eu sunt foarte de acord! Și eu sunt foarte de acord, eu chiar zic că dacă urechile noastre nu vă deranjează, ce-ar fi să ne căsătorim? Urechile? Da, urechile nu ne deranjează. Nu așa, ceapanca ne deranjează. Ceapanca! Dacă nu vă deranjează urechile... Ceapanca ne... Noi am vrea... Iertați-mă, dar nu știu dacă se poate. Ce? Asta. De ce să nu se poată? Iertați-mă, dar cum? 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 Cum fac toți așa și noi? Înțeleg. E? Ce? Înțeleg. Iertați-mă. Pentru mine este un moment foarte emoționant. Nici nu mă așteptam. Dar cine se aștepta? Dar ce parcă eu mă așteptam? Dar știți, întrebările astea nu trebuie să te grăbești. În general se spune că întrebările astea, dacă desigur urechile nu vă deranjează... Urechile! Urechile sunt așa un flac. Chiar îmi e puțin jenă să pun problema. Păi dumneata, dar oamenii sunt diferiți. Păi unii au nevoie ca urechile să fie cum trebuie. Dar sufletul, Duhul nu contează. N-are nimeni nevoie de el. Băgați de seamă, eu vă previn. Ca să nu mai avem mai târziu încurcături. Din pricina urechilor, ei, Doamne ferește! Vă rog frumos, băgați de seamă ce vă spun acum. Acum m-a venit. Altceva mă deranjează. Nu numai urechile? Eu de altceva să știți că garantez. Nu despre aia e vorba. Sincer? Da. Până acum n-am pus practic problema. Iată despre ce e vorba.